Excesele culinare i-au trimis pe 17 sălejeni direct pe patul de spital. Medicii susțin că numărul celor care au ajuns în urgență este mai mic decât într-o săptămână normală. Alți 14 bărbați cu vârsta cuprinsă între 22 și 73 de ani au fost tratați după ce au consumat alcool peste măsură. Toți cei care au ignorat sfaturile medicilor au ajuns la urgență. Pacienții au beneficiat de evaluare clinică, iar o parte din ei au rămas internați sub supraveghere medicală. Medicii de gardă de la Spitalul Județean de Urgență din Zalău au avut sărbători mai liniștite față de anii anteriori. În ceea ce privește afecțiunile digestive cauzate de mâncatul excesiv ori consumul de alcool, nu au fost cazuri spectaculoase. În perioada 13-16 aprilie 2012, cele mai frecvente cazuri înregistrate la Unitatea de Primire a Urgențelor au fost plăgile, fracturile, traumatismele, întorsele, înregistrându-se 85 de cazuri. Dacă în ceea ce privește consumul de alimente se poate spune că sălăjenii au fost cumpătați în această perioadă, înregistrându-se 17 cazuri de gastrită, gastrododenită, gastroenterocolită, nu același lucru se poate spune despre consumul de alcool, unde s-au înregistrat 14 persoane în stare de ebrietate. Din totalul de 307 persoane care s-au prezentat la Unitatea de Primire a Urgențelor în aceste 4 zile, a fost necesară spitalizarea unui număr de 77 de persoane.